venit la Porțile Nordului. Vă invităm să urmăriți programele noastre. Vizionare plăcută! Suntem ferm convinși că această colaborare are șanse să fie una și mai strânsă în perioada care urmează. Ne dorim ca împreună cu dumneavoastră, dar și cu alți parteneri politici, să muncim pentru binele comunității, atât în Baia Mare, cât și în Maramureș. Să asigurăm o dezvoltare sustenabilă în județul nostru, pentru fiecare om, pentru fiecare cetățean. Vă mulțumesc că m-ați invitat, mult succes candidaților, vă mulțumesc pentru atenție. Mulțumesc mult colegilor de coaliție pentru că au dat un mesaj de prietenie și de colaborare pe care deja o avem la nivelul județului Maramureș și sunt convins că o vom avea pe termen lung de acum încolo. Stimați colegi, vă rog să intrăm în ordinea de zi a Comitetului de Coordonare Județean. Și vă voi propune spre aprobare ordinea de zi. Punctul numărul 1. Deschiderea lucrărilor. 2. Prezentarea raportului de activitate al biroului politic județean. 3. Cuvântul invitaților. 4. Alegerea secretariatului tehnic de validare a prezenței statutare a reuniunii. 5. Alegerea comisiei de numărare și validare a voturilor. 6. Prezentarea candidaturilor pentru funcția de președinte. 7. Prezentarea procedurii de vot. 8. Vot. 11. Votul și numărarea voturilor. 12. Prezentarea procesului verbal cu rezultatele numărării voturilor. 13. Alegerea candidaților la funcția de membru trezorie, președinte al Comisiei Județene de Revizie și Cenzor, președinte al Curții Județene de Arbitraj. 14. Votul și numărarea voturilor. 15. Acum, cu permisiunea dumneavoastră, vreau să prezint, în primul rând, raportul de activitate al organizației PNR Maramureș de 4 ani de zile încoace. Am preluat, stimați colegi, filiala PNR Maramureș în 2017, atunci când mulți dintre colegii noștri din organizație se poate și în Maramureș să face performanță atât electorală cât și administrativă. Munca în echipă a fost ceea ce ne-a definit în acești 4 ani de zile. De aceea, în 4 ani de zile, am reușit să câștigăm toate alegerile care ne-au fost rezultate.